Oameni buni, ne pregătim pentru următorii noștri invitați, pentru că alături de mine în emisiune vin gemenii Podea, dacă pe Raluca o știți, pentru că ați mai văzut-o la noi la emisiune. Ei bine, sunt convins că puțin poate îl cunosc pe fratele ei, pe Cosmin. Așadar, Raluca și Cosmin Podea! Hey, brother, do you still believe in God? Bună ziua, haideți să luăm un loc aici la bar. Bună ziua, bine ați venit! V-am găsit. Bună ziua, vă rog frumos să luați un loc. A venit mă revista din Franța. A venit, bineînțeles. Ciucă. Unde atent, Ciucă, vino mai te rog frumos, Cosmin, te rog, ia un loc aici. Vino aici, lasă-mă pe mine. Cosmin, okay. Cosmin nu e așa, stai un pic, Cosmin nu e așa învățat cu televiziunea, el e mai timid. Asta îmi spunea acum în culise. Aolo, stii frânați ca mult. Te ajută pe scaun acolo, o chestie, te ajutăm acolo. Ia, Cosmin, fii atent la scaunul, departamentul scaune, apasă un pic. E bine? Ia mai jos. Gata, e bine, stai. Prea jos. Nu, mai sus, Cosmin, ai făcut bine. Te rog frumos. Pe strategic te-am pus aici. De ce crezi? Apasă de la Cosmin, hai. Hai, cu scaunul sus. E bine? Gata, da. E bine? Mulțumesc. Asta e, atât am avut de zis, Ciucă. Dacă și am luat și pantaloni. Păi, dacă puneai pantaloni, mergeam la canapea. Da, stai un pic să înțeleg. Voi chiar sunteți gemeni? Da. Noi suntem gemeni. El este primul după 5 minute eu. Bă, cât de tare! Dar nu deci el e mai mare? El este mai mare cu 5 minute. Mai mare cu 5 minute. Da. Asta este, le arătăm oamenilor că a venit revista din Franța, oameni buni, pentru că exact cum spunea data trecută, Raluca Podea este pe coperta revistei din Franța, o revistă care are legătură cu moda, corect? Exact. Și a venit din America, nu a venit din Băiatule, Franța. Băiatule, stai puteți să uite aici, e și interviu, Ciucă? Da, e franceză interviu? Da, da, nu, da. E în engleză. La pozele? Pozele sunt în franceză. Aha. Uite-te aici. Ca lumea. Da, ia uite. Bă, băiatule, bă. Place, avem și este foarte bine. How do you stay fit and healthy? Placă-o așa. Lasă-o pe engleză. No, nu ne băgă, bă? No. Nu înțeleg de ce n-ai adus varianta în engleză. Noi suntem buni pe franceză. Noi rupem pe franceză, eu cu Ciucă. Cum să vă pe bine? Tu, ai data viitoare o să vă aduc. Perfect. Și franceză. Ui. Ce vreau să zic, povestiți-ne un pic, deci Cosmin, spune-ne cu ce te ocupi așa la televiziune, trebuie să știm repede CV-ul. Deci căsătoritești, am văzut verigheta, de cât timp? De 10 ani. De 10 ani? Da. Bă, băiatule. Are și doi copii. Și? E luat repede. Și acum 3 zile a fost și ziua voastră la mulți ani? Da, mulțumim. Am făcut 35 de ani. 35? Da. Mulți înainte. Mulțumim. Mă rog, el a făcut 35 de ani și 5 minute. Da, și 5 minute. Exact. Foarte frumos. Mă bucur foarte mult să vă văd aici. Deci căsătorit de 10 ani, doi copii. Doi copii, o fată și un băiețel. Superb. Și cât au copiii? Băiețelul are 8 ani jumate și fetița 2 ani jumate. Ți-ar fi plăcut să ai gemeni? Pentru că dacă tu vii dintr-o familie de gemeni cineva în familia ta, ai toate șansele ca și tu să faci copii să fie gemeni. Teoretic, generația următoare. Dar nu neapărat, pentru că tata tatălui meu a fost din gemeni și tata a făcut gemeni la rândul lui. Adică nu neapărat, că se spune că din două în două generații. Și atunci eu aștept. Dacă n-a făcut el, poate fac eu, cine știe. Exact, asta zic, dar stai un pic să vedem. Și Cosmin, în rest, cu ce te ocupi? Că uite, la Raluca vedem internațional la tine, poți să ne arăți o revistă, un CV, ceva? Nu, vezi? El asta mai departe de camerele de filmat, este? Da, lucrează la o companie, îmi poate să-i dea numele că este adică o companie mai mare. Vrei să începi om serios, adică lucrează? Da, da. Are, păi, adică ce vrei să spui, eu nu lucrez? Adică tu ești mai artistă tu, mai visătoare, mai asta. Da, nu sunt adică visătoare. E corporatist. Da, da, exact, e asta. Pe genul mai corporatist. Asta zic. Și în același timp e fratele tău care... Și mai terorist, să spun nu așa. Cred terorist, adică... Ba, da, întotdeauna a fost genul mai terorist. Noi ne băteam, ne împungeam când eram mici. De fapt, el mă bătea mai mult. Aoleu. Așa, după, o singură dată l-am bătut. 35 de ani se fac niște dezvăluiri în premieră. Cosmin, sora ta, spune că ai fost totuși dur cu ea în copilărie. Ai ceva de spus în apărarea ta? Stai că nu am terminat. Aoleu. L-am bătut o singură dată după cât timp am stat și am îndurat. S-a făcut ca leșinat, că nu mai respira. Atunci am înnebunit. A fost prima și ultima dată când l-am bătut. Ai crezut că a pățit ceva? Da, am crezut dar că a murit. Trebuie să le spui oamenilor cum Cosmin ți-a salvat viața. Da, și asta spune tu, Cosmin, azi. Eram pe undeva pe la Berceni, traversam pătrecerea de pietoni și se pusese aproape roșu, că mai aveam, cred că un metru, un metru jumate până la trotuar. Și a venit unul din spatele mașinii oprite și a venit în viteză. Și atunci când am văzut-o, ea era un pic mai în spate ca mine, am pus mâna pe ea și am tras-o. Câți ani aveți? Nu mai mai 20, 25, cam așa. Ceva, cam așa. Da, a fost ceva, adică cu o forță, fracțiune nu poți să-ți imaginezi.
eu fiind în spate, el m-a luat dintr-o mână și m-a tras. Adică dacă nu o trăgeam, da, mă lovea. Era sub mașină. Da. Și avea o viteză infernală. Deci a fost secunda, știi cum? Ca și cum ar veni, mi se face pe la găină. Ca și cum, nu știu, știi, sunt filmulețele ceva divin? Când arată exact. Că ceva divin, exact. Știi? Uite, mi se face pe la găină. Da, așa exact. A fost, știi? Așa când a fost. S-a făcut și pe revistă pielea de găină. A, pe revistă e pielea de găină. Bun. Și asta zic, sunt filmulețele pe TikTok care îți arată că cineva acolo sus te iubește și are grijă de tine. Știi, când treci pe undeva și cade un ghiveci sau cineva, atunci te împinge, da. Sau exact. te ia de pe stradă când vine un autobuz sau exact, tot asta s-a întâmplat cu noi în perioada aia. Cosmin, nu știu dacă știai, dar aici avem și niște teste. Știi? E foarte emoționat. Da. Sunt și emoționat. Perfect. O să facem un felul... Ai TikTok? Nu. N-ai TikTok. Tu ai TikTok? Da. Exact. Raluca Păr. Tu ai Instagram? Nu. Tu ai Instagram? Am de toate eu. Cosmin, nu știu ce se întâmplă cu viața ta, de ce n-avem TikTok? Nu prea am timp de așa ceva. Bă, rog, băiat deștept pentru că nu pierzi timp. Cosmin este foarte familist, adică el tot timpul merge la muncă, se duce acasă, copii, are grijă de copii, adică nu are timp de alte activități, are Facebook de 10 ani, cred că. De 10 ani? Da, atât? Și doar pe Facebook. Super băiat, fratele tău. Da. Facem un test. Vreau să zic că testul e Luca pe TikTok, dar dacă n-ai TikTok trebuie să-ți explic. Țineți ochii închiși, arătați-o de la stânga la dreapta dacă vi se potrivește răspunsul. Eu întreb ceva, de exemplu. Care e mai talentat dintre voi doi? Tu cu ochii închiși arăți către sora ta sau către tine? Cum crezi tu că stă treaba? Iar noi vedem cât de bine vă cunoașteți după testul ăsta, aflând dacă câștigați premiul cel mare, și anume 500.000 de euro. Oh, eu îl câștig, sigur. Mă bag și eu. Perfect. Haideți să facem, da? Da. Perfect. Prima întrebare, închideți ochii și arătăm cu degetul, da? Prima întrebare, dar rapid, nu deschidem ochii și asta. Cine este mai răutăcios dintre voi? Corect, tată, corect, adică corect, corect. Știi cum? Lui Cosmin i-a țâșnit mâna direct, adică corect. Răutăcioasa de astăzi este Raluca. Mai departe, închideți ochii. Cine bârfește mai mult? Pomă, corect. Cine și-a dezamăgit cel mai des părinții? Nu cred. Și aici e corect. Aici trebuie să intervenim cu un răspuns mai detaliat, puțin mai târziu. Cine părăște cel mai mult? Amândoi. A arătat către tine. Bine, eu. Ok, perfect. Cine cerea mai mulți bani părinților în adolescență? Corect. Cine a avut mai multe iubite iubiți? Noi, baby. Cine este cel mai enervant dintre voi doi? Sau cine se enervează pe celălalt? Aici, numărul 1. Cine, tu? El a zis și el se enervează la fel de repede. Fiind gemeni normal și scorpioni amândoi. Cine stă mai mult pe telefon? El este nedeînțeles. Cine cheltuiește mai mulți bani? El este nedeînțeles. Cine câștigă mai mult? Tot eu. A, bine, câștigă și el, dar acum el nu a dezvoluit niciodată. Bun. Ce buget are familiar și atunci nu poți. Am înțeles. Cine a spus ultimul celuilalt te iubesc? Amândoi. El a zis el, nu mai vorbi, tu arată cu degetul. Okay. El ți-a zis ultima dată te iubesc. Da. Așa. Cine plânge mai des la filme? Și o întrebare pentru 100.000 de euro. Cine se uită mai mult la filme pentru adulți? Eu. Cosmin, am vrea doar să... E ca la teste. Am vrea cum doar o dădeam cu tine? Vreau să-mi spui, de ce spui că ți-ai dezamăgit tu cel mai des părinții? Păi am făcut foarte multe prostii, atât în școală cât și până la vârsta de vreo 20-21 de ani. Dar știi că te prostii, nu pare, adică nu-ți pare că vezi... prostii mari, nu te gândi. Dar lasă-mă când să zic, haide, povestește. Are ceva pe suflet și vrea să spună. Nu, lasă-mi probleme mari. Probleme din astea mici. Pe la școală. La școală, pe la bloc, mai băteam copiii, mai venea cât un părinte, de ce i-am lovit băiețelul sau de ce m-am certat cu el. Adică chestii normale. Adică tu, normal, mai băteam copiii la școală, dar asta nu înțeleg. Deci tu băteai copiii la școală, erai bătăușul, da, și totuși bătăușul și-o lua de la soră, până leșina. Sau și-a luat până leșina la un moment dat. Corect, mai prindea și o fază în care nu eram atent și... Da. Deci, ca să înțelegi, noi nu consumăm alcool, nici eu, nici el doar fumează, are un viciu țigara. Poate nu trebuie să știe cineva care se uită la televizor acum că el fumează? A, bine, nu, n-are treabă. Și s-a îmbătat, nu mai știu, o singură dată la 18 ani. Știi că nu apare des la televizor, poate stricăm imaginea? Nu îi stricăm, mai povestim și noi picanterii din viața lui. Okay. Și atunci îi spune lui mama, unde suntem, că se purte casa cu noi sau patul, nu mai fuge știu patul. Fuge patul cu mine.
Aia o să-mi amintesc toată viața. Da, bă, sunt lucruri frumoase și da, noi aici da. Mai și glumim, mai preferăm și noi sare și, cum să zic, sare și piper. Și să știi că toată lumea observă și noi că ești foarte fericit că ești azi la emisiune. Da. Are emoții foarte mari. Aia, că de asta zic că tu nu ești obișnuit cu televiziunea. Dar fii sincer, cum te-a convins? Cum ți-a zis? Păi la ziua noastră, uite, merge la măruță, poți să vii, nu. Vrei să vii? Nu. De ce a zis? Ba da! Omul nu, așa mai departe. Tu da, tot insistai, da? Da, normal. A doua oară a zis tot nu. Nu. Nu a fost. Și cu ce n-ai bun la mână de la ai dus la emisiune? I-am spus, mergi sau dezvălui? Și a luat cămașa direct și imediat. Nu, și după, sincer, Alexandra a fost cea care l-a convins, ca să zicem așa, să vină. Colega noastră, da, colega e foarte convingătoare. Da, Alexandra... Ne-a ajutat să-l convingem pe terorist să vină. Pe terorist, nu. Da, mă bucur foarte mult să vă văd și în același timp, de asta spuneam, Cosmin, o apariție destul de rară la televiziune și îmi dau seama cât de importantă este relația asta de familie, știi, să ai pe cineva lângă tine. Că atunci când ți-e greu, pe cine sunt prima dată? Pe el. Vezi? Da. Tu când ți-e greu, Cosmin? Același lucru. Noi suntem foarte apropiați. Da. Noi, chiar dacă avem familie, ne sunăm, vorbim. Sincer, apă, nu da, se face da, da. Cel puțin noi suntem uniți, foarte uniți. Adică ca și frate și soră suntem foarte uniți. Ne sunăm, ne întrebăm ce facem. Dacă avem probleme, ne cerem ajutorul la unul la celălalt. Dacă visăm urât, o sun. Ai pățit ceva? Ești bine? Ești sau bine, ai grijă? Sau... Ai grijă. Da, da, da. Adică suntem atenți unul cu celălalt și iubirea asta de frate e greu. Și cred că e o iubire și mai puternică fiind gemeni, cred că se transmit altfel lucrurile. Da, da, da. Tu simți când ea trece printr-un moment mai dificil sau când... Da, adică e un feeling, e o presimțire. O neliniște da, pe care o neliniște sufletească. Și în momentul ăla pun mâna pe telefon, o sun, după ce o sun pe ea, da, o sun și pe soția la fel, o întreb pe mama, adică încep și iau la rând. Zic cum zice, vezi că avem microfon, dar tu zici cum zice. Am înțeles. Se pare normal, adică are grijă de tine da, și e da, normal. Da. Bine că ești bine. Da, da. Doar că buni, Raluca Codea, așa o găsiți pe TikTok, așa o găsiți pe Instagram, așa o găsiți pe revista, cum se pronunță? Malviu Magazin. Așa. Iar pe Cosmin, de asemenea, îl găsiți pe Facebook sau tăguit pe undeva pe la surioara lui Raluca. Vă mulțumesc mult că ați venit. Să știi că te mai așteptăm cu mare drag, Cosmin, ești foarte de treabă și întotdeauna oamenii care vin pentru prima dată la noi la emisiune pot să-și salute în direct familia, colegii de la serviciu și prietenii din fața blocului. Putem să facem și dedicația, că l-avem pe DJ Ciuchis de la Ciuchis FM. Deci te rog frumos pentru soția ta, pentru cei doi copii, un mesaj acum. Vă iubesc mult, să fiți sănătoși și... Comunism. Da. Ce comunism, mă? E normal, e super emoționat normal el. El e super normal, noi suntem mai cu probleme. Mai cu... Exact. Dar frate, tu seamănă cu un actor, dar nu-mi dai seama cu ce actor. Ți s-a mai spus? Nu. Cu cine? Brandon Lee. Brandon Lee? Da. Brandon Lee, zice state. Altcineva, Raluca, ce semen cu Victor Ponta. Când era Victor Ponta, când era la tineret. Așa. La tineret, la TSD. Altcineva, cu cine? Keanu Reeves, zice cineva. Bă, Cosmin, nu știu cum să zic. Deci ai putut să joci dubluri. Uite câte alternative. Câte alternative a apărut. Câte dubluri. Vă mulțumesc mult și vă mai așteptăm cu mare drag. Numai o secundă, rămâi acolo ca să nu pățești ceva. Avem aici butonul. Cobor cu liftul. Perfect, vă mulțumim mult de tot. Perfect, mulțumesc gata. Altă treabă, ai văzut, trebuie să avem grijă de invitați. Cosmin, îți mulțumesc mult de tot. Salutări acasă, familiei și copiilor. Mulțumesc și ne bucurăm că ai venit pe la noi. Mulțumim mult. Și noi. La noi. Nu, o iau, normal. Am doar câteva. Numai o secundă. Ciucă, fă repede poze la interviu. Fă repede poze la interviu ca să vedem ce a răspuns, ca să știm data viitoare ce întreabă francezii când... Să vedem și noi ce întreabă colegii noștri francezi. Când inspirăm, pun mâna da, să facă un interviu, să știm și noi, da?